Zânul și broasca de supat. Era odată un moș și o babă care trăiau într-o căsuță de lemn undeva în munții Rarăului. Aveau vârsta înaintată și nu aveau copii și sperau ca într-o zi să facă Dumnezeu o minune și să aibă și ei copii. În fiecare zi se duceau în pădure să-și adune lemne de foc pentru căsuța lor și dacă găseau ciuperci și fructe de pădure, erau bucuroși că își puteau îmbunătăți meniul lor sărac, fiindcă erau săraci, și mâncau aproape zilnică mămăligă și apă. Într-o zi, lângă un copac mare cât o casă, auziseră plânsete de copii. Se uitau în jur, dar nu văzuseră nimic, până nu s-a apropiat mai mult de acel copac. Și, într-adevăr, era un copil înfășat în scutece, care plângea. Moșul și baba l-au luat în casa lor, l-au îngrijit cum știau ei mai bine. I-au dat să mănânce niște supă, fiindcă vacă nu aveau, capre sau oi nu aveau doar câteva găini pe care le hrănea cu porumbul din grădina lor din spatele casei. Nu știau cum să-i spună, așa că i-au dat numele Zânul. I-au spus așa, fiindcă acest copil ziua era copil, iar noaptea se transforma într-un pom. Au aflat asta încă din prima zi în care l-au adus în casa lor. Noaptea, în grădină, apărea un pomișor. Ziua, acel pomișor dispărea ca prin minune. Bineînțeles, și copilul noaptea dispărea din pătuțul ei. Timpul trecea și copilul creștea, se făcea mare și puternic și le era de ajutor celor doi bătrânei. Se ducea după lemne în pădure, tăia lemne și le căra în casă. În apropierea casei lor era un lac. Acel lac s-a format din cauza defrișării unei păduri și era plin de pești și broaște. Aproape în fiecare zi, Zânul se ducea la pescuit împreună cu moșul. Uneori prindea pești, alteori nu. Într-o zi, Zânul și cu moșul s-au dus iară la pescuit. Au stat pe lac toată ziua, dar n-au prins nimic. Către seară, Zânul a prins o broască râioasă în loc de pește. Era foarte mare și foarte maronie. A luat-o în mână și se uita la ea ca la ceva nou. Broasca se uita și ea țintă la el cu ochii ei mari și galbeni. Moșul îi tot zicea, dă-i drumul, dar el nimic, nu zicea nimic și se uita în ochii ei vrăjit de privirea ei. În zadar i-a zis moșul să o arunce înapoi în lac, a zis, o ducem acasă. Și-au dus broasca cu ei acasă. Când au ajuns acasă, Zânul a băgat broasca râioasă sub pat și de atunci, în fiecare dimineață când se făcea iară om din copac, broasca râioasă se transforma și ea într-o femeie și făceau dragoste. Sfârșit.